Bună dimineața la Moș Ajun. Ne dați ori nu ne dați, ne dați, ne dați ori nu ne dați, ne dați, ne dați. Dacă nu ne dați, facem pișul pe cârnați. Alo? Nenea frățică? Alo? E cineva acolo? Vă mulțumim că zburați cu Shopkuta Airlines. Zborul nostru va dura 3 ore și 20 de minute. Puteți să vă decuplați centurile. Dacă mergeți la baie, mâinile la vedere. Vă mulțumim. No, de unde e toată lumea? Pus ai bagaje, pus. Pus ai fainoșac, pus. Pus ai copilul. Ioi, copilul! Yay! Singur acasă! Cine e acolo? Sectoristul, polițistul de proximitate. Da! Servus! Aha! Părinții sunt acasă? Da! Un adult? Da, frățică, face un tort! În bucătărie? Nu, în baie! Ha? Lasă pitonul! Vă pot ajuta cu ceva? Nu, am venit să vedem dacă totul e ok pe aici. Nu? Da. Să fură foarte mult în perioada asta, copchile. Mai ceva ca în politică. Da? Da, îi plin de spărgători. Până acum eu nu văd decât 2 spărgători! De chef! M-ați plictisit! La revedere! Da, suntem de la poliție. Lăsați! Dacă e ceva, pun eu pe Facebook, pe Instagram și vine poliția mai repede! Da, stai! Lăsați vrăjoala, dica muce gherțoi! Ăștia vor să mă fure! Am văzut eu într-un film! Dar stai numai, că vă arăt eu vouă! Cine-i acolo? Administratorul. Și ce vreți? Am venit să citim contoarele. Dar contoarele să afară! Nu, alea de gaz. Dar avem centrală pe lemne! Da, atunci vrem să numărăm lemnele. Dar vă zic eu exact câte avem! Câte? Numai un lemn avem! Păi hai să-l vedem. Da? No, stați un pic! Bine. Acum l-am prins. Când deschide ușa, intra... Oh, ioi. Îi bun? Ce? Lemnul! Da. Cine-i acolo? Pizza. Da? Îi cu carbohidrați? Ha? Îi cu gluten? Da. No, nu-i bine! Nu-i cu gluten atunci. Ei cu salam. Nu pot mânca, îs la dietă! Na, hai acum ce are? O pizza de Crăciun? Nu, mersi, o să-mi fac o salată cu ton! Da, stai... La revedere! Bă, întoarceți avionul! Am uitat copilul acasă! Întoarceți! Da, că nu poți cu ăștia! Vin, copile! Cine-i acolo? Poștașul. Vai, ce bine că ați venit! După bani ați venit! Da. Banii îs în seif! Haideți cu mine! Sigur. Seif. Ne-am scos, ungure. Aici-i seiful, poftiți! Oh, mersi. Nu stăm mult. Păi nici nu o să puteți! De ce? Bă, nu pot respira. Hai că asta trebuie să meargă. Copiii iubesc oamenii de zăpadă. Punem capul. Gata. Ascunde-te. Cine-i acolo? Omul de zăpadă. Ua, ce fain! Salut. Salut, omule de zăpadă! Salut. Salut! Da, salut. Dar nu ți frig? Ba da, am înghețat. Brr. No, stai că te ajut eu! Mă lași în casă? No, amui, cald afară! Ce faci, mă, copchile? Tu ești nebun, mă, dar n-o vrut numai să... Da! Vin, copile, vin! Copile, deschide! Cine-i acolo? Îs eu, mă, frățică! Aha, sigur! Ios, mă, ce ai? Deschide! Aha, da! Copile, știu că ești supărat, iartă-mă! Da, sigur, da! Te-am uitat acasă, dar acum am venit să avem împreună un Crăciun fericit! Da, nu vă cred!
Deschide, copchile! Puteți să dați și cu piciorul dacă vreți, că nu vă deschid. Păi dau și cu piciorul! Hop! Măicuța precistă Hristoase Dumnezeu! Copchii mei! Oh, am uitat că am dat cu un tur aici, că am avut oaspeți. Scuze! Uită-te, copchile, toți pantalonii mei sunt uramu! Bine, hai, lasă-mă să intru! Stați! Parola! Ce parolă? Cum îl cheamă pe câinele nostru? Marius! Marius! Hop, untura! Marius, nu! Da! Unde sunteți, nenea? Aici, după cârnați! Bă, cine-s refugiații ăștia doi? Oh, niște colindători! Au vrut să iasă la țigară!